Bună ziua și bun găsit la știri! Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. În premieră la Gura Văii, festivalul antic, bătălia dintre carpi și romani pe Via Angustia. Multiple proiecte pe fonduri europene la Onești. Lucrări de asfaltare în orașul Dărmănești. Consiliul Local și primarul Comunei Gura Văii Silviu Tinei, împreună cu Asociația Veteres Milite Sibiu și Asociația Culturală Interactivă Neamț, organizează pe 1-2 octombrie festivalul antic, bătălia dintre carpi și romani pe Via Angustia, partenerul media fiind Acum TV. Festivalul antic, bătălia dintre carpi și romani pe Via Angustia, este primul festival de reconstituire antică din zona Văii Trotușului, iar inițiativa realizării acestuia aparține Consiliului Local și primarului Comunei Gura Văii Silviu Tinei. Astfel, în prag de toamnă, la începutul lunii octombrie, pe 1 și 2 octombrie, în apropierea Oneștiului, mai precis la Gura Văii, ne vom delecta în premieră cu spectacole de reenactment, lupte 1-1 între daci și romani, ateliere antice, dar și cu o mare bătălie dintre carpi și romani pe Via Angustia la Gura Văii. Surpriza serii o va constitui defilarea cu torțe aprinse. Aceasta va începe din fața clădirii primăriei Comunei Gura Văii și până la tabăra antică. Potrivit organizatorilor, timp de 2 zile, sâmbătă și duminică, mai mulți războinici daci și romani vor reînvia atmosfera de acum 2000 de ani, invitând publicul într-o călătorie în timp. Domnule primar, suntem în locația unde veți face tabăra antică, unde romanii și dacii se vor confrunta. Am înțeles că pregătiți un eveniment surpriză, un eveniment care va rămâne cu siguranță în memoria locuitorilor comunei, dar și a celor din zonele învecinate. Așa este. O să organizăm în premieră la Gura Văii un festival antic, așa cum a spus și dumneavoastră. Vom aduce în prim plan, live, ca să spun așa, lupta între daci și romani, chiar aici la Gura Văii. Vreau să rămână un moment unic în memoria comunității locale și nu numai. Vreau să rămână un moment unic în istoria Văii Trotușului, de altfel. Cei care vor veni la acest festival antic, cum a spus dumneavoastră, cu siguranță pot veni cu cei mici, pentru că vor avea ateliere meșteșugărești, vor putea bate monedă, vor învăța scrisul antic, vor învăța să tragă cu arcul, să arunce cu săgeata, ceva ce noi poate am uitat în zilele de azi. Așa cum am spus-o întotdeauna, prima dată mă adresez celor mici, elevilor, îi aștept cu mare, mare drag și cu brațele deschise, să vadă cu ochii lor cum trăiau strămoșii noștri, să vadă de unde a plecat România de astăzi, de la colonizarea romană asupra dacilor, să vadă cum trăiau strămoșii noștri, să vadă cu ce se îndeletniceau, să vadă obiceiuri, să vadă cutume, să vadă port, să vadă mâncare și de ce nu să participe chiar activ în marea luptă a dacilor împotriva romanilor. Surpriza serii va fi defilarea cu torțe și a romanilor împreună cu dacii, pentru că până la urmă au învățat să trăiască împreună și așa s-a format și poporul român, de fapt. Așa este, în prima seară va avea loc defilarea cu torțe prin satul Gura Văii. Traseul va începe din fața primăriei și va continua către tabăra de desfășurare, acolo unde a avut loc și parcul tehnic al cupei off-road, pe malul Trotușului, într-un peisaj natural, pitoresc. Vom avea activități frumoase, așa cum a spus și dumneavoastră. Sunt convins că cea mai interesantă și cea mai căutată va fi aceea de monetărie antică, bătutul monedei. Copiii pot să-și păstreze ca suvenir acea monedă. Și nu-i va costa nimic. Atenție! Evident, este gratuit din partea organizatorilor și sunt convins că acest festival, acest eveniment cultural, de altfel, se adresează celor care doresc și sunt însetați de cultură. Va fi un adevărat succes, pentru că deja primim semnale de la cadre didactice de pe raza municipiului Onești și comunele limitrofe care vor să vină cu clasele de copii să participe. Chiar transmit un mesaj pe această cale și invit toate cadre didactice, profesori de istorie mai ales, care vor să participe cu elevii lor la acest eveniment. Intrarea este liberă, este gratuită. Primăria Gura Văii cu organizatorii acestui eveniment vă așteaptă cu mare, mare drag, număr cât mai mare.
pe lângă după atâta bătălii și atâtea confruntări, unul la unul, lupte între daci și romani și marea bătălie, cu siguranță ni se va face foame, vor fi și tarabe cu mâncare. Am invitat în primul rând producătorii locali de pe raza comunei Guravăi, care vor oferi diverse produse alimentare, de la miere de albine până la produse din lactate de la oi sau capre de pe raza comunei, dar nu exclud participarea și altor producători locali din comunele limitrofe. Eu nu îmi doresc să mă închid în jurul comunei mele, ci îmi doresc ca această comună să fie deschisă pentru toate comunitățile de prin împrejurim, pentru că trebuie să trăim într-o bună coexistență. Punctul final sau punctul terminus al serii în care se vor confrunta romanii cu dacii va fi rugul lui Zamolse, acel foc mare în care, bine, cu toții se vor găsi în jurul lui și vor găsi o pace comună. Da, așa este. Surpriza serii va fi focul de tabără, un foc de tabără imens, la care ne vom uita, ne vom aduna în jurul lui, vom depăna amintiri, vom spune impresii și sunt convins că cei mici mai ales vor pleca cu o bună imagine pentru viitorul lor în viață. Vă dați seama, noi, primar, ceea ce faceți noastră în premieră pe Valea Trotușului ar putea fi un exemplu și pentru celelalte localități, iar semnalele sunt că și alți primari sunt interesați de astfel de evenimente. Mă bucur acest lucru, mă bucură interesul pentru istorie, în primul rând. Încurajez pe toți primarii care își doresc să facă acest lucru, fie să facă individual, fie putem vorbi de o asociere mai mare. Fondurile pentru cultură și pentru educație niciodată nu pot fi insuficiente. Sigur se găsesc câteva mii de lei pentru asemenea evenimente care își vor pune, să știți, amprenta asupra copiilor noștri. Acesta a explicat că nu întâmplător festivalul este organizat anul acesta pe raza comunei Guravăi, căci scopul declarat al primarului Silviu Tinei este de a face cunoscută zona, de a promova frumusețile și pitorescul locurilor. Sâmbătă 1 octombrie, în jurul orei 11, va avea loc ceremonia oficială de deschidere a festivalului în zona lungii Trotușului, urmată de prezentarea trupelor de reenactment prezente, atelierelor carpilor și romanilor. Taberele și numeroasele ateliere meșteșugărești antice vor fi deschise cu această ocazie și vor funcționa până seara, la ora 19. Vor fi ateliere de prelucrare a lemnului, de monetărie, întreținere echipamente, jocuri romane, tir cu arcul, aruncări cu sulița, scriptoria, scrisul antic, fierărie, metaloplastie. Activitățile din tabăra antică, dar și de la spectacolele de reenactment istoric, vor fi realizate de Asociația VTRS Milite Sibiu și Asociația Culturală Interactivă Neamț. Pe parcursul zilei de sâmbătă vor avea loc demonstrații de tehnică militaro-daco-romană, lupte de gladiatori, iar cei mici se vor putea confrunta și ei cu replici din lemn, de săbii și scuturi. În cursul serii este programată marea bătălie dintre carpi și romani. Petrecerea antică va continua cu defilarea cu torțe aprinse și se va încheia cu rugul lui Zamolse, un ritual de incinerare spectaculos. Duminică vor fi activități în tabăra antică, iar cei mici vor putea exersa ei înșiși meșteșugurile din atelierele carpilor și romanilor. Evenimentul este organizat de Consiliul Local și primarul comunei Guravăi Silviu Tinei, împreună cu Asociația VTRS Milite Sibiu și Asociația Culturală Interactivă Neamț și are ca scop promovarea tradițiilor și potențialului turistic al comunei Guravăi. Multiple proiecte pe fonduri europene sunt în curs de implementare la Onești. Despre toate acestea a vorbit chiar primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină, în cadrul unei declarații comune, împreună cu vicepreședintele Consiliului Județean Bacău, cunoscutul avocat oneștean, Angelu Panfil. În ultimii 2 ani, un an și jumătate, am depus proiecte de peste 200 de milioane, cred că spre 250 de milioane de lei, din care eu am credința că 70-80% vom și obține finanțare. Și acum se enumără câteva proiecte. La parte dintre ele deja ni s-a aprobat finanțare. Este vorba de Calea Judului, 32 de milioane de lei. Am primit, ni s-a aprobat finanțarea. Proiectul este mult mai mare, dar avem discuții cu Apele Române, cu o parte din proiectul respectiv ține de Apele Române și ne străduim să găsim înțelegere, să fim ajutați
pe partea de ape cu diferența de bani. Un alt proiect depus sunt camerele de supraveghere, 22.900.000, mai mult de 500.000 de euro, 196 de camere de luat vederi. Vor fi monitorizate toate stațiile de autobuz, locurile de joacă și punctele ușor nevralgice recomandate de Poliția Națională și locală, acolo unde trebuie să monitorizate. Am depus și ne-am încadrat în timp pentru finanțarea PUG-ului, 150.000 de euro fără TVA. Am depus pentru finanțarea, pentru construirea a două blocuri de locuințe. La fel, am depus în timp și cred eu în proporție de 99% că vom obține și finanțarea, două blocuri de locuințe, 80 de apartamente care vor fi a primăriei, nu ceea ce se întâmplă cum e cu ANL-urile la acest moment în care primăria doar le administrează, nu hotărăște prea mult, lucrăm după regulile Ministerului Dezvoltării, Agenției Naționale pentru ANL-uri. Am mai depus proiecte pentru reabilitarea energetică a maternității, școlii Petru Poni, liceului sportiv. La fel am depus în timp pe valul 5, valul renovării, am depus în timp, ne-am încadrat în sume, la fel am credința că vom obține și acea finanțare. La ultima ședință a fost aprobată aprobați indicatorii și pentru a putea depune și am depus la fel în timp util pentru construirea 50 de insule pentru gunoi menajer și deșeuri menajere și reciclabile. Asta, până aici am vorbit și cred că mai sunt care mi-au scăpat. Da, și mini-hotelul am depus în timp util, și blocul Libertății 1, mai avem un bloc de locuințe din oraș. La fel am reușit să-l depunem pentru finanțare. Cred că nu sunt multe care să-mi scape. Marți 20 septembrie, Valentin Ivancea, președintele Consiliului Județean Bacău, împreună cu Cristian Aurelian Ciubotaru, primarul orașului Târgu Ocna, echipa din conducerea de GASPC Bacău, o parte dintre angajați și beneficiarii Centrului de zi Târgu Ocna, au participat la un eveniment de suflet. Este vorba de darea în folosință a noilor locuințe protejate din cadrul proiectului Centrul de zi pentru persoane adulte cu dizabilități Târgu Ocna. Valoarea totală a proiectului este de 5,7 milioane de lei, 30% reprezentând cofinanțarea Consiliului Județean Bacău. În cele patru locuințe construite și dotate la standarde europene, beneficiarii vor avea servicii sociale cu rol de suport și prevenire a reinstituționalizării prin acordarea consilierii, asistenței și sprijinului necesar. Esențial este faptul că, datorită atmosferei și condițiilor oferite, aceste imobile pot fi numite acasă de către beneficiari. Este o mare bucurie și o onoare pentru localitatea Târgu Ocna ca o investiție finanțată de Uniunea Europeană, dar cu sprijinul Consiliului Județean și a instituțiilor celelalte, să poată prinde rătăcini. Aici, într-un spațiu istoric, suntem într-o locație marcată emoțional și știm cu toții că aici a fost domeniul marelui om politic și cărtura Costache Negri, ulterior devenind centru social în Spitalul Olșenesc. Știm cu toții reforma sistemului de învățământ când a dus la închiderea spitalului, pentru că erau celelalte în zonă mult mai bine ancorate în realitățile sănătății. Și iată un model de parteneriat durabil între orașul Târgu Ocna și Consiliul Județean prin investițiile care s-au derulat aici de-a lungul timpului. Întâi a apărut primul proiect care s-a încheiat cu succes. Acum iată că s-au mai încheiat sau se finalizează încă două proiecte și foarte important pentru oraș sunt locurile de muncă care se creează în comunitate. Sunt locuri de muncă cu un statut special, sunt lucrători aici cu performanțe, bine pregătiți, ceea ce imprimă un statut interesant pentru comunitate. Se lucrează intens la asfaltarea străzilor din orașul Dărmănești. De unde au avut bani pentru aceste lucrări și când au demarat ele, aflăm în minutele următoare de la primarul orașului Dărmănești, Constantin Toma. Suntem pe strada Chimiei, domnule primar, se asfaltează, în spatele nostru se lucrează de zor. Da, suntem în orașul Dărmănești, într-un proiect care
include 7 străzi, proiect care constă în modernizarea a 7 străzi, așa cum spuneam. Aici este vorba de strada Chimiei, s-a turnat proaspăt asfalt, primul strat, vorbim de stratul de Binder, și sper ca în zilele imediat următoare să se toarne și stratul de uzură și sigur să începem și lucrările la partea de rigole. Ce lungime are strada și de unde bani? În primul rând, finanțarea am asigurat-o din bugetul local. Valoarea proiectului este peste 1 milion de euro. Per total, cele 7 străzi totalizează undeva 4,5, aproape 5 km de străzi. Aici, strada Chimiei este un capăt al străzii Chimiei. Restul am asfaltat în anii anteriori. Aici avem, cred că, 700 de metri această stradă. Da, buget local, proiectare și absolut tot din resurse proprii. V-ați propus să nu mai rămână nicio stradă neasfaltată? Îmi doresc ca tot ce ține de orașul Dărmănești, de zona urbană, să fie modernizată. Nu vorbim doar de asfalt, ci vorbim și de utilitățile pe care le avem. Gaze, apă, canalizare, sistem de preluare a apelor pluviale și lucrăm. Aici suntem în fază avansată, turnăm asfaltul, ultima parte, să zic, dar pe foarte multe străzi și în foarte multe cartiere lucrăm fie la extinderea rețelei de gaze, fie la extinderea rețelei de apă. Da, se lucrează și îmi doresc ca, eu știu, în anii ce vin, în 3-4 ani de zile, să putem vorbi de un grad de modernizare a străzilor de 90%. Suntem pe strada Arțarilor, a fost, cred că, printre primele care a fost asfaltată. Lucrurile aici s-au terminat. Da, a fost asfaltată ieri, printre primele, da. De aici am început cu pachetul de 7 străzi. Ieri de dimineață, la prima oră, s-a turnat stratul de suport, stratul de Binder, și spre sfârșitul zilei stratul de uzură. Am terminat o primă parte a proiectului, așternerea covorului asfaltic. Urmează în săptămânile, în zilele ce vin, ne apucăm de partea de rigole betonate, de acostamente, trotuare și așa mai departe. Cu alte cuvinte, un proiect complet și complex, nu rămâne doar asfaltul și cam atât. Eu am vorbit mereu și am lansat conceptul ăsta de modernizare stradă, care înseamnă apă, canal, gaze, asfalt, rigolă pentru preluarea apelor pluviale, iluminat și așa mai departe. Aici avem toată infrastructura făcută încă din anul anterior, deci și gaze, și apă, și canalizare. Acum am turnat asfaltul, vom veni, așa cum spuneam, cu rigole și așa mai departe. Da, deci un concept de stradă modernizată, concept care răspunde cumva nevoilor din urban. Reamintim străzile care au fost asfaltate, cum este Arțarilor, unele sunt în curs de asfaltare, dar deci, probabil... De la preluarea mandatului din 2016 și până acum am asfaltat peste 50 de străzi. Doar în acest pachet avem 7 cu lungimi diferite. Noi la nivel de oraș Dărmănești avem peste 170 de kilometri rețea de drumuri comunale și astăzi suntem undeva spre 65-70% din această rețea de străzi modernizate. Avem încă foarte multe proiecte lansate, fie din fonduri europene, fie guvernamentale, fie locale, și îmi doresc ca în următorii 2-3 ani de zile gradul de modernizare a străzilor să meargă spre 90-95%. Echipele de muncitori trag tare pentru a profita de temperaturile blânde de toamnă și pentru a finaliza cât mai repede lucrările. Iată că în 2 săptămâni constructorul s-a mobilizat foarte bine, dar una dintre, cred că cele mai mari sau printre cele mai mari firme de profil din județul Bacău și nu numai. Lucrăm foarte bine, profesioniști, mobilizare exemplară, vreme bună. Deci astăzi, peste, la sfârșitul zilei, peste 1100 de metri vor fi covorul asfaltic la nivel de Binder. Și de 450 la nivel de uzură. Am lucrat și ieri. Sigur, nu avem probleme cu finanțarea, așa cum spuneam. Resursele sunt asigurate, resursele financiare din buget local. Spor la muncă și să ne încadrăm în timp, pentru că mai avem un pachet de 4 străzi în proiectare la acest moment și dacă vremea e bună, noi bani avem. Până la sfârșitul anului poate ne vedem și celelalte 4 străzi.
La acest sfârșit de săptămână, jandarmii din cadrul postului montan Slănic Moldova vor desfășura activități specifice de prevenire. Activitatea jandarmilor va consta în informarea turiștilor cu privire la principalele aspecte de interes referitoare la prevenirea și combaterea faptelor antisociale, modul de deplasare pe traseele montane, respectarea indicațiilor pe aceste trasee și solicitarea sprijinului în cadrul unor situații de urgență. Jandarmii montani acționează zilnic în stațiune pentru a evita o situațiile nedorite, le recomandă turiștilor să aibă în vedere mai multe lucruri. Să se informeze asupra itinerarului propus, a gradului de dificultate, a condițiilor meteo locale, să aibă un echipament adecvat în zona de munte, să folosească doar traseele marcate și să urmeze marcajele de pe traseu. În caz de accident, să anunțe de urgență Jandarmeria Montană, apelând la numărul unic de urgență 112. Iar dacă sezonul estival a luat sfârșit, jandarmii din cadrul postului de jandarmi montan din Moldova sunt în continuare alături de dumneavoastră și de acei turiști care încă doresc să își petreacă timpul liber pe cărări de munte. Vrem să știți că noi suntem la datorie în sprijinul dumneavoastră în orice anotimp și în orice condiții. De aceea, vrem să vă recomandăm că atunci când doriți să abordați trasee turistice, să vă informați din timp cu privire la condițiile meteo, starea și gradul de dificultate al traseelor, să aveți un echipament adecvat zonei montane, să mergeți doar pe cărări marcate și să nu vă abateți de la acestea. În speranța că și dumneavoastră veți fi alături de noi, vă dorim plimbări plăcute și fără evenimente. 23 septembrie, adjunctul inspectorului general al Jandarmeriei Române, colonel Brâncoveanu Gheorghe Marian, a înmânat premiile câștigătorilor olimpiadei echipelor de intervenție antitero, care s-a desfășurat în aceste zile la Centrul de Perfecționare a Pregătirii Cadrelor Jandarmi Ochiuri, județul Dâmbovița. Echipa băcăoană s-a clasat pe locul secund, fiind pe podium și la această ediție a olimpiadei, după locul 1 obținut la ediția a doua. Pe primul loc s-a clasat luptătorii din cadrul grupării de jandarmi mobile Ploiești, iar pe locul 3 s-a clasat echipa Brigăzii Speciale de Intervenție a Jandarmeriei. La cea de-a treia ediție a olimpiadei s-au înscris 15 echipe din cadrul structurilor Jandarmeriei Române, în total participând 75 de jandarmi care își desfășoară activitatea în structurile de intervenție antitero. Pompierii băcăoani sunt campioni la faza națională a concursurilor profesioniste pentru situații de urgență. Lotul sportiv reprezentativ al Inspectoratului pentru Situații de Urgență, Maior Constantin Eneb al județului Bacău, a câștigat locul 1 la faza națională a concursurilor profesioniste pentru situații de urgență. Timp de 3 zile, colegii băcăoani au fost contra cronometru într-o întrecere dificilă unde și-au demonstrat abilitățile sportive. O întrecere între cei mai buni, unde fair play-ul și colegialitatea au fost elementele definitorii. Sub atenta pregătire și supravegherea antrenorului plutonier adjunctant șef de Cusară Ion, pompierii băcăoani au reușit să se mențină în primele locuri ale clasamentului la fiecare probă sportivă în parte, respectiv scara de fereastră, pista cu obstacole de 100 de metri, ștafetă 4 x 100 de metri și realizarea dispozitivului de intervenție la motopompă. Competiția a avut loc în perioada 21-23 septembrie, fiind găzduită în acest an de către Inspectoratul pentru Situații de Urgență, capitan Dumitru Croitoru al județului Sibiu. Evenimentul se organizează anual și are ca obiectiv fundamental dezvoltarea și perfecționarea aptitudinilor și a deprinderilor specifice necesare îndeplinirea acțiunilor de intervenție în situații de urgență. Le transmitem și noi felicitări! Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Sâmbătă 24 septembrie, cerul va fi parțial noros, mercurul în termometre urcă până la valori de 17 grade Celsius, minima pe timpul nopții coboară până la 5 grade Celsius. Duminică 25 septembrie, în cea mai mare parte, cerul va fi senin, vremea se încălzește simțitor, maxima zilei ajunge până la valori de 22 de grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la 9 grade Celsius. Luni 26 septembrie, în cea mai mare parte, cerul rămâne senin, vremea continuă fenomenul de încălzire, iar maxima zilei urcă până la valori de 24 de grade Celsius, în timp ce noaptea mercurul în termometre coboară până la valori de 13 grade Celsius.
Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid.